faci așa, stau leacă așa liniștită, că am vrut ceva să mănânc. Deci am spus mama mea să-mi fac și mama mea nu. Și au venit mănâncă cu păpănaș. Deci, cât am așteptat și nu mi-au adus. Deci, hai să vedem cum arată înăuntru. O luăm pe aceasta sau pe asta. Așa arată. Foarte moale. Îmi spune rău. Mi-e brânza asta, priviți! Foarte bună. Nu mi-a adus câteva.